Salutare toată lumea, numele meu este Adi și bine am regăsit la al treilea, cred, episod de Plants vs. Zombies. Jucăm la Piñata Party. Crocodilul. Ok, e bun crocodilul. Așa. Am să zic să mă aranjez eu. E bună și asta. Asta le punem așa. Asta. Oh, nu, fuck. Fuck. E bună? Hai, frate. De ce? Poate... Dacă pierd, o să mă supăr foarte tare. Foarte, foarte tare. O, da, tare. Foarte, mă, da, foarte, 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 foarte tare. Cum mă știinătea. Mă, bă. Nu, Doamne, cum țipă! Frate, cum să țipă așa? E bune, ziceți voi, cum să țipă așa? Doamne, cum țipă! Asta e simplu. Da, e simplu. Ai, da, bă! Nu, nu mânca faciu! Nu fac! Bă, pierd! Nu pierd. Deci nu pierd. Deci dacă pierd, și asta nu o să se întâmple. Da, pierd. Fac eu veverițele naibii. Am ars veverițele. Run whistle. De fapt sunt castori, nu? 100 de bani. Hai să mai așteptăm că poate ne arată. Poate ne arată costumul la planta. Nu. 1500 de bani, bă! Uite, așa e rău. Bine, mă, hai că ne dăm bine. Bun, deci ne-am luat 4 minute, așa că vom mai juca la... Unde să jucăm noi? Hai să jucăm la pirați. Hai să ne jucăm în Wild West. Bun. Să vedem noi. Nu am o idee mai bună. Deci fiți atenți că am o idee mai bună. Black, lasă-mă. Mă, da, foarte bine, lasă-mă. Nu vreau să fac asta. Vreau... Știți ce vreau?
La ghiveciuri. Vreau să ne jucăm la ghiveciuri. Ok, hai aici. Holy shit. E foarte bine. Mă! Nimica! Bă, da nimica! Nimica care să mă ajute! Hai! Bine. Oh, fuck. Hai pe bun. Hai pe bun. Hai să mergem asta. Să dăm restart. Ok. Cam așa. Cam așa. Și pe asta așa. Am pus-o foarte bine pe aia. Foarte bine. Omoară-l! Dă-te-mă! Hai mai rapid. Haide, boss. Bun, lasă-l. Oricum moare. Și am câștigat. Că multiți bani. Next level. A trecut un fior, dar nu știu de ce. Ghiveci zombie. Când ăsta cu... Hai, frate. Frate, pe bune. De ce n-a aplicat nou așa ceva? Ia uite. Bă, dar nicio plantă bună, serios. Aha. Gata. GG. Cred. Nu, de fapt nu suntem așa de... Da, nu suntem GGL. Nu suntem GGL. O să văd dacă vă gargantoare. Asta e. Restart. Deci să știm că siguranța ăla e acolo. Aoleu, Andy. Un măsa! Uite, ce prostie! Bă! Dar nu-ți mica itemul bun, ce naiba? Papa.
se vede foarte bună. E chiar foarte ai. Trebuie să fim pregătiți. Punem aici, așa. Asta o să punem aici. Asta o luăm așa. Și pe asta o punem aici. De ce am apăsat pe asta? Eu nu știu. Dar acolo suntem praf. Mă. Facem așa. Poate... Ok, mai e ăla. Și mai e ne-am salvat. Ne-am salvat. Bun. Omoară-l pe ăla micu, dracului! Bravo, acum eu pierd că stai tu ca prostea care ești, băi, frate, bă. Uite-mă, ce prost. Cum, frate, să fie așa, bă? Nesimțire, asta înseamnă nesimțire. Băi, cum să nu fie altă nesimțire? Asta e clar nesimțire, deci nu pot să zic ceva decât cuvântul ăsta, bă. Deci asta e adevărul și gata. Dă-o încolo de nesimțire, e prea nesimțită. Hai să văd. Facem asta. Wow! Mi-a ajutat. Hai, mă. Nu chinui prea mult. O să revin când o să câștig. Și hai că o să câștig. Câștig. Bun, și am câștigat. Ok. Mi-a dat asta. Că revedem și în vază, presupun. Altceva n-ar fi corespunzător, nu? Bun. Că n-au record. Ba da, mă. Record. Da, mă. Văd. Văd ce e în ea, da? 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 Și hai să întâlnim. Plante de-alea, mă. Bă, mă. Ok. Bun nivelul. E greu. Da. Atât am făcut acest episod. Îmi să-i de visionare. Bye.